Bună, eu sunt Moni și povestea de astăzi se numește Lupul cel Mare și Lupul cel Mic. Lupul cel Mare locuia din totdeauna acolo singur, sub copacul său, din vârful dealului. Dar într-o zi, apărut lupul cel mic, venea de departe. De atât de departe încât la început lupul cel mare nu văzut decât un punct. Lupul cel mic se apropia tot mai mult. Lupul cel mare se temu dintr-o dată ca nu cumva să fie mai mare decât el. Lupul cel mic început să urce dealul. Lupul cel mare văzut că era mic și se liniști. Îi îngădui să vină până la copacul lui. Lupul cel mic stătu toată ziua sub marele copac de pe deal. Acum erau doi sub copac, lupul cel mare și lupul cel mic. Niciunul nu scotea nicio vorbă. Se priveau pe furici cu coada ochiului. Dar nu cu răutate, ci așa, pur și simplu. Se făcu noapte. Lupul cel mic rămase tot acolo. Lupului cel mare asta i se păru puțin exagerat. Când lupul cel mare se culcă, făcu întocmai și lupul cel mic. După vreme, lupul cel mare văzu că lupului cel mic îi tremura un pic vârful nasului. Atunci întinse un colțișor din pătura lui de frunze și peste lupul cel mic. E de ajuns, se gândi el, pentru un lup atât de mic. În zor, lupul cel mic era tot acolo. Ca în fiecare dimineață, lupul cel mare se cățără pe crengi ca să-și facă exercițiile de dimineață. Lupul cel mic se cățără și el. Lupul cel mare se uită la el, se temu dintr-o dată că lupul cel mic e mai bun la cățărat. Însă lupul cel mic trebuie să încerce de două ori. Prima dată căzu în fund și făcu au, dar imediat o lua de la capăt cu cățăratul. Ce curajos e acest lup cel mic, se gândi lupul cel mare. Și făgădui să se cațere la fel de sus și să facă gimnastică. Lupul cel mare culese câteva fructe din copac înainte să coboare. Un pic mai multe de data asta, apoi își pregăti masă. Lupul cel mic coboră după el, fără să fi cules nimic. Lupul cel mare începu să mănânce. Împinse și spre lupul cel mic o farfurie cu câteva fructe, iar cel mic mâncă și el. După masă, lupul cel mare plecă la plimbare, ca în fiecare zi, coboră dealul și privi în urmă. Lupul cel mic rămase sub copac. Lupul cel mare zâmbi. Lupul cel mic era cu adevărat foarte mic. Lupul cel mare străbătu lanul întins de grâu de la poalele dealului, ajunse la marginea pădurii și privi din nou în urmă. Lupul cel mic era în continuare sub copac și acum era atât de mic, încât trebuia să fie un lup cu adevărat mare ca să-ți dai seama. Din nou lupul cel mare zâmbi, apoi intră în pădure și să-și continue plimbarea. Seara, când lupul cel mare reveni din pădure, sub copac nu se vedea nimic. Sunt încă prea departe, desigur, spuse el și zâmbi. Traversă lanul întins de greu și ajunse la poale dealului. Sub copac tot nu vedea nimic. Ce ciudat, își spuse el, lupul cel mic parcă nu era totuși atât de mic. Pentru prima dată se simți neliniștit. Urcă dealul înapoi mai repede ca înaltăseri. Dar nu era nimeni sub copac, nici mare, nici mic. Totul era ca înainte, doar că acum lupul cel mare era trist. Pentru prima dată în seara aceea, lupul cel mare n-a mâncat deloc. Pentru prima dată în seara aceea, lupul cel mare n-a dormit deloc. A stat și a așteptat. Pentru prima oară își dădea seama că și ceva mic, chiar foarte mic, poate să-ți ocupe un loc în inimă, chiar mult, mult loc. Dimineața, ca de fiecare dată, lupul cel mare se cățără în copac, dar pentru prima oară nu-și mai făcu exercițiile de gimnastică, doar se uită în depărtare. Lupul cel mare privind de lung, dar în depărtare tot nu se vedea nimic. Se gândi că ar fi în stare să aștepte și mai mult, mai mult decât ar fi crezut vreodată.
Așteptând așa, începu să aibă tot felul de gânduri. Dacă micul lup s-ar întoarce, ar lăsa un colț ceva mai mare din pătura de frunze. Mult mai mare pe cuvânt și o farfurie mai plină. Și poate l-ar lăsa să se cațere mai sus ca el în copac să facă ce exerciții de gimnastică vrea. Ba chiar l-ar arăta și pe cele pe care numai el, lupul cel mare, le știa. Se gândi la toate acestea și la multe alte lucruri și continuă să aștepte. Și într-o zi, văzu în zare un punct minuscul. Un punct atât de mic încât doar lupul cel mic putea să fie. După atâta așteptare să-ți dai seama tu, lupul cel mare, că de acolo, de jos, se apropia cineva. Inima îi se umplu de fericire pentru prima dată. În depărtare, micul punct creștea. Măcar de-ar fi el, se gândea lupul cel mare. Chiar dacă acum ar fi mai mare ca mile, deloc nu mi-ar păsa. Dar nu era deloc mai mare, era la fel de mic, era lupul cel mic. Lupul cel mic urcă pe deal și se așeză sub copac. Unde ai fost? Îmi întrebă lupul cel mare. Pe acolo, zise lupul cel mic, fără să arate unde. Aproape în șoaptă, lupul cel mare spuse. Fără tine mă plictisesc. Lupul cel mic se apropie atunci de lupul cel mare și spuse. Și eu fără tine. Apoi își lăsă ușor capul pe umărul lupului cel mare. Acesta se simți fericit. De acum aveau să fie mereu împreună. Aceasta a fost povestea de astăzi. Cartea o găsiți la Cartea Pictura Copiilor. Zile cu zâmbete! Ți-a plăcut povestea? Dacă ți-a plăcut povestea sau dacă ai învățat ceva nou din mesajul ei și vrei să primești instant notificări când apar următoarele povești, asigură-te că te abonezi la pagina mea de YouTube chiar acum. Doar apasă butonul Abonează-te sub acest video. E gratuit. Îți mulțumesc!